Salut! Într-unul dintre videourile anterioare am vorbit despre dificultatea de a spune nu și am văzut că acest video s-a bucurat de foarte multe vizualizări și interes din partea voastră, așa că în acest video m-am gândit să merg un pic mai în profunzime. Pentru că, într-adevăr, foarte mulți dintre noi avem această dificultate, da? Ne confruntăm cu această provocare, da? De a refuza. Pentru că, cumva, această dificultate este destul de justificativă. Da? Foarte mulți dintre noi am crescut în familii în care nu am avut dreptul la punctul nostru de vedere, nu am avut dreptul să ne exprimăm liber, da, adultul, da, adică părinții noștri întotdeauna știau mai bine decât noi și cumva răspunde era considerat așa ca o obrăznicie. Și atunci am devenit adulți cu această dificultate, da, teamă de a spune nu. Iar atunci când, dacă vrem să lucrăm cu noi pe această parte, este foarte important să identificăm locul de punctul de plecare, da? De unde plecăm și să explorăm mai mult și să vedem ce se află, da, în cazul fiecăruia dintre noi în spatele acestei dificultăți de a spune nu. Ei bine, sunt 3 mecanisme principale pe care copilul da, le-a dezvoltat în copilăria sa pentru a face față contextului de atunci. Da? Bun, iar primul mecanism îl reprezintă, da, este un mecanism destul de, un tipar destul de foarte cunoscut, da, și anume tiparul de people pleaser. Da, este acel da, mecanism prin care cumva noi am învățat de-a lungul copilăriei noastre să-i punem pe ceilalți pe primul loc, pentru că așa am considerat noi că suntem, că putem câștiga afecțiunea, da, și atenția celorlalți. Practic, în momentul în care eu mă pun pe ultimul loc, da, ce se întâmplă? Da, în timp se adună tot mai multe frustrări, resentimente în mine, pentru că ușor mă distanțez tot mai mult de mine, da, punându-i pe primul loc pe ceilalți, da, de fiecare dată. Asta nu spun că acest mecanism, da, este un fel de, da, punându-i tot timpul pe ceilalți pe primul loc, e ca și cum mă trădez pe mine, da, îmi trădez nevoile, îmi trădez dorințele, punându-i tot timpul pe ceilalți pe primul plan. Practic, acest mecanism, da, este adesea o modalitate inconștientă de a evita conflictele, da, pentru că este mai ușor să spui nu, da, să-ți asumi acel lucru, da, decât să spui exact ce anume îți dorești tu. Bun, un al doilea mecanism este unul este mai puțin cunoscut, da, și anume mecanismul FON. Da, alături de mecanismele luptă, fugă sau îngheț, da, relativ recent a fost descoperit și acest mecanism, da, FON. Iar acest mecanism se poate traduce prin supunere, da, lingușire, adică da, este un răspuns instinctiv la stres sau la traumă, da, alături de mecanismele menționate anterior. Și cum se manifestă el? La fel prin evitarea conflictului. Da, tot timpul mă supun dorințelor celorlalți, e ca și cum eu n-aș exista. Da, și tot timpul cumva replica persoanei care are acest mecanism este da, cum spui tu, facem cum spui tu. Da? Bun. Iar un al treilea mecanism este mecanismul pasiv-agresiv, de altfel un mecanism destul de cunoscut. Și este un tip de comportament prin care o persoană își exprimă indirect, da, nemulțumirile, frustrările, da, practic printr-o manieră evazivă și indirectă. Da? Acest comportament poate fi observat, de exemplu, în contexte
în diverse contexte, da? Uneori la locul de muncă, uneori poate în relația de cuplu, da? Adică în loc să spun direct nu, în loc să spun direct ce-mi doresc, da? Adopt o serie de comportamente indirecte, da? Și anume întârzi, da? Sau de exemplu uit intenționat anumite lucruri, da? Sau da, procrastinez anumite lucruri, da? Adică cumva nu-mi permit să-mi exprim da, nemulțumirea, refuzul pe față, o fac indirect. Bun, iar odată ce identifici mecanismul care stă la baza dificultății tale de a spune nu, probabil te întrebi ce este de făcut în continuare, ce putem face să lucrăm cu noi astfel încât să ajungem acolo unde ne dorim. Ei bine, răspunsul la această întrebare îl vei primi săptămâna viitoare în următorul meu video. Iar dacă ai întrebări sau poate simți să adaugi anumite lucruri pe care le-am menționat eu, te invit să-mi lași un comentariu la acest video, iar eu îți răspund cu drag. Să vă fie cu folos!